mai puțin de 4 luni firmele din România vor trebui să implementeze un nou regulament european de gestionare a datelor personale. Neimplementarea acestui regulament ar aduce firmelor amenzi usturătoare. Din experiența de până acum, cât de pregătite sunt firmele românești de implementarea acestui regulament? Din ce am văzut noi, există două categorii. Există mai multe categorii de firme în ceea ce privește compliance sau pregătirea pentru GDPR. Există firmele mari care au început procesul de auditare GDPR și au făcut pași pe partea de compliance GDPR, firmele medii și mici, unde lucrurile sunt încă la început. Cele mai mici, cel mai probabil că încă nici nu știu despre ce este vorba în regulament. Dar, în ceea ce privește eforturile cele mai mari, clar, acestea sunt făcute din partea firmelor mari, care sunt în diverse stadii de compliance, de auditare, de certificare GDPR. Cu ce ar trebui să înceapă aceste firme? Fie ele mari, mici? Primul pas ar trebui clar realizat un snapshot al business-ului actual. O analiză prin care se știe toate sursele de date, intrările lor, date personale, intrările lor, ieșirile lor, locul în care sunt stocate, scopurile pentru care sunt colectate aceste date. Deci, practic, un overview al business-ului din punct de vedere date personale. Chiar credeți că vor fi cele mai mari provocări în implementarea GDPR pentru piața locală? Sunt câteva provocări. Unul este dat de volumul de date care trebuie procesat și aici eu și cu Cristian avem o experiență destul de lungă în corporații. În momentul în care ai de colectat un volum mare de date, metoda principală de lucru este un document destul de lung, poate fi un Excel, poate fi un Word cu multe întrebări. Se face o listă de destinatari, se trimite la 20-30 de persoane, depinde de companie, câte departamente are, câte sucursale. Aceste persoane primesc documentul, lucrează pe el uneori săptămâni întregi sau chiar mai mult, dau documentul înapoi și cineva se apucă să centralizeze. În momentul în care descoperă că cineva a scris într-un fel, cineva a scris în alt fel, cineva a uitat să completeze și începe un dute vino de informații, de mesaje, de telefoane, de teleconferințe. Chestia asta este foarte consumatoare de timp și de obicei scapă de sub control pentru că avem o capacitate limitată de procesare a informațiilor și inevitabil o să apară greșeli. Când ai un volum mare de documente pe care trebuie să le pui cap la cap, o să apară compromisuri, o să apară probleme. Deci problema principală și prima este chestia asta, colectarea informațiilor. După ce ai colectat informațiile și ți-ai realizat un document cu ele, documentul ăsta care este și obligatoriu pentru firmele peste 250 de angajați sau în funcție de alte criterii, e precizat în articolul 30 din regulament că trebuie să ai o evidență a activităților de procesare făcute, acest document îl ai, dar nu ai terminat, pentru că a doua zi, a treia zi, peste o lună, o să schimbi un sistem, o să mai colectezi ceva, o să mai faci o campanie, o să se întâmple ceva nou, pentru că firmele nu sunt ceva static, sunt ceva care se schimbă. Vin oameni, pleacă oameni, vin proiecte noi. Imaginează-ți că ai un document de 10 sau sute de pagini, cum va fi, registru în cazul unor companii foarte mari, pe care trebuie să-l actualizezi în diverse puncte și să intri să faci schimbări și să pui ceva aici, să pui ceva aici, să schimbi asta. Chestia asta, din nou, este un proces foarte complicat. Modul în care afli schimbările este o provocare, pentru că oamenii, odată ce au scăpat de munca inițială de luni de zile, și este foarte mult de muncă să faci acest registru, abia așteaptă să nu mai audă de el. Dacă procesul a fost complicat, va fi greu să afli și actualizările pe proces și să actualizezi documentul. Și nu în ultimul rând, în momentul în care o să ai un control și o să scoți registrul, probabil că o să ai emoții să, da, o fi ultima versiune, a mai lucrat cineva pe el ieri, alaltă. Deci nu știi super bine când ai un document mare dacă totul a fost verificat, e curățat, este la zi. Deci asta ar fi cam principalele trei provocări. Colectarea informațiilor, actualizarea registrului și controlul asupra documentației. Ce înseamnă acest nou regulament? Cui se adresează? Magazinelor online, site-uri în general? Regulamentul se adresează în primul rând tuturor firmelor. Beneficiarul regulamentului este persoana fizică. Deci orice firmă care lucrează cu persoane fizice, colectează, distribuie, stochează informații,
intră sub incidența regulamentului. Nu este vorba despre firmele mici, firmele mari. Evident, există în regulament, există și câteva diferențe care sunt aplicabile firmelor mari. De exemplu, firmele mari au o necesitate de a-și angaja formal, deci de a avea formal poziția de, poziția de DPO, Data Protection Officer. O persoană responsabilă. O persoană responsabilă pe date personale. Dacă pentru firmele de până la 250 de angajați nu este impus acest lucru, peste 250 de angajați și mai sunt și alte condiții la care se aplică, este necesar a avea cel puțin o persoană dedicată care să aibă overview asupra datelor personale. La cât s-ar ridica costurile de implementare pentru costurile de implementare GDPR pentru o firmă mică, pentru o firmă mijlocie și pentru o firmă mare, cu aproximație, dacă cred că asta este unul dintre challenge-urile actuale ale firmelor care au pornit procesele de auditare. Sunt costuri pe care nu le-au prevăzut acum câțiva ani de zile, pe care trebuie să le ia în considerare. Și aici da, estimarea e destul de greu de făcut. Noi am văzut niște informații despre cheltuielile estimate la firmele mari și erau de ordinul miliardelor de dolari, ceva de genul ăsta la top, nu știu, X companii din lume. Dar în esență poți să te gândești la tipul de cheltuieli. Deci ai un consum mare de ore om. Deci cel puțin câteva, într-o firmă mare, probabil că toți șefii de departamente vor fi implicați mai mult sau mai puțin. Va fi o persoană responsabilă la legal compliance, va fi o persoană responsabilă la IT, cel puțin una, vor fi aduși de obicei consultanți care să analizeze sistemul, care să analizeze partea legislativă, de ce ții datele legal, etc. Este partea de ședințe, de colectat informații. Deci sunt foarte multe ore și acum, în funcție de dimensiune fiecărei firme, poți să mulțești cu salariul mediu și overhead-ul și o să vezi că... Asta pe partea de auditare. Da, sunt cifre mari și tocmai de-aia e important să ai o soluție care să te ajute să mai tai din aceste ore și să fii eficient, pentru că costurile poate să crească foarte repede. E greu să dau o estimare exactă, fără să știi. E ca la construcția unei case. Dacă întreb cât costă o casă, o să te întreb câte camere, unde stă, etc., ce facilități. La fel și aici. O firmă mică are cheltuieli mai mici, o firmă mare cheltuieli mai mari, dar sunt semnificative. După pasul ăsta de pe 25 mai, cam la un an distanță, cum credeți că se vor adapta firmele din România? Vor avea probleme mari de adaptare pentru nou regulament? Cred că aici întrebarea n-ar fi doar despre firmele din România. Cum se va adapta sistemul? Acum, conform regulamentului, fiecare țară trebuie să aibă o autoritate capabilă de a face verificări GDPR. În primul rând, sistemul, cred că peste într-un an de zile se va adapta, ANSP/DCP-ul va avea resurse, sau ar trebui să aibă resurse, în primul rând, suficiente pentru a realiza audituri pe zona asta. Apoi knowledgeable, da? Oamenii trained pentru a înțelege fenomenul. Apoi, din punct de vedere al firmelor, am spus și până acum, partea de compliance GDPR este un moving target. Devine daily business. Da, e daily business. Trebuie să devină un al doilea obicei, ca să zic așa. Legislația numește acest daily business privacy by design și by default. Mm-hmm. Adică momentul în care îți construiești un proces, momentul în care îți construiești un sistem, un flow de business, trebuie să spui întrebarea, what about GDPR? Da? Mm-hmm. Cum afectează asta utilizatorul? Cum îi protejez datele? Intern, extern, cu cine le partajez, cu cine le împart, că sunt factori interni, entități externe și lucruri de genul ăsta. Deci, firmele vor evolua, clar, într-un an de zile de acum vor fi oameni mult mai knowledgeable în firme pe zona de privacy și, în final, noi ca și utilizatori vom avea beneficii. Discuția de date personale va fi la fel cu discuția despre alte resurse. Deci dacă într-un proiect am nevoie de computere, utilaje, programatori,
se va pune exact cum a zis Cristian Tembarea și cu GDPR-ul cum stăm exact. Pe proiectul ăsta. Ce date procesăm, unde se duc, le mapăm, le trecem în registru, ne asigurăm că suntem compliant cu sisteme, cu tot. Când e un sistem, te asiguri că furnizorul îți dă niște măsuri de securitate adecvate. Deci va fi pasărea care stă pe umăr și vede tot ce faci. Cineva va fi activ, implicat în procesul de compliance GDPR.